băieți, azi suntem pe cameră live. Bine. Și avem niște probleme mari de tot. Mi-a luat internetul. Uitați, uitați. Uite, mi-a luat internetul și acum stare supărat. Nu! Corina, să știi că mă filmez acum. Da, Resetează-l, mă! Resetează-l! De la butonul ăla! Butonul ăla de la spate! Așa. Îmi pare da. Uneori mai se întâmplă așa. Așa. Deci nu vă speriați, dar mie se întâmplă des. Nu chiar des, asta e a doua oară când mi se întâmplă. Tot așa. Andrei! Andrei, de când ai învățat tu să vorbești urât? Pe mine... Bă! Vrei să ne votăm? Ne votăm, da! Hai! Andrei, lasă camera aici că ne bătem. Andrei, lasă că ne bătem. Acum, ne bătem. Nu! Ești prost! Da, de parcă tu nu ești. Ești cel mai prost din lume. Ce? Gata, merge! Ce naiba? Nu merge? Bă, merge? Da, merge, băi! Continuă lupta. Gâtul meu! Du-te aici! Du-te, naiba! Au! Gâtul meu! Așteaptă! Așteaptă! Așteaptă-mă! Așteaptă-mă! Așteaptă! Așteaptă! Nu! Ce aveți? Nu lovesc! Nu te joci? Nu filmăm! Filmați? Ne prefacem! Andrei, țipă, țipă! Du-te de aici! Haide! Du-te, mă! Taci, taci! Mai tare! Ba da, acum, hai! Vorbește! Hai sus! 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 Unde-i sus? Ridică-te sus! Sunt ocupat! Nu! Lasă-mă, sunt ocupat! Sus!
Deci, ați văzut lupta. Cine a câștigat? E remiză. Amândoi am câștigat. Amândoi am câștigat, Andrei. Mulțumim pentru vizionare și ne vedem altă dată. Deci...